Da, doamnelor și domnilor, m-am întors. Am găsit aici, uitați, am găsit 6. Am săpat, nu prea mult. Am să duc aici, am săpat încolo și am găsit. Da, să ieșim deasupra pat. Da, încolo trebuie să merge. Da, și să nu uitați să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să joc Vector. Nu, că nu-i seara, e zi, doar așa arată că e seara, pe bune crezi. Dar nu știu ce, arată că e seara dacă ies la suprafața zi. Și vă rog, abonați-vă, că n-am deloc abonați. Dați like-uri. Doar un like. De un videoclip doar. Da, și mergem la grădină. Una la casa din copac. Să stați că am și în casa mea furnal. Aici e furnalul. Da, l-am pus și pe șuști. Aoleu, de viața mea. Am avut 2 și încă 11. Ioi, de viața mea. Doamne, Doamne. De ce am pățit așa ceva? Am mai tăiat și din videoclip. Hai mă. Hai, ce mă iubesc. Mă duc să iau lopată, iar mă întorc. Da, mergem. Pentru cine am motor? Da, lopată. N-am băț, unde e băț? Aici. Băț! Așa, iron. Mă duc să, mă duc să, mă duc să. Mă duc să, mă duc să. Da, uite aici, da, aici am început. Iron short. Da. Așa. Și nu știu unde să fie apa. Cred că să măsurăm 3. Ce asta? Mai deja am primit asta. Ce putem? Nu știu. 3, așa. Așa. Da. Am și un diamond. Aici. Să luăm apă. Fuga în sus. Nu. Să urcăm. Hai, nada. Așa. Bun. Am ajuns. Am pus și apă. De aici, de acolo, 3. Așa. Bun. Așa.
avem seed, nu găsesc seed, nu știu de ce. De când caut eu seed, nu găsesc ce-i seed. Am găsit seed, uitați-vă. Da, spuneți-mi în comentarii, nu se poate găsi seed? Eu tot știu să plantez dacă n-am n-am ce. N-am unde să plantez. Adică am unde să plantez, n-am ce să plantez. Plantez. Da. Nu știu. Scrieți voi în comentarii. Nu se mai poate găsi și... Ca să știu să nu caut degeaba. Așa. Las, gata. Cam atât și cu acest episod. Eu am fost Leo. La revedere.